rând, aș vrea să le spun colegilor noștri din Finlanda că apreciem foarte mult efortul lor care se materializează într-un sistem educațional model. Vă apreciem, vă prețuim, sunteți o sursă de inspirație pentru noi și de ani de zile purtăm discuții la întâlnirile noastre, întâlnirile din școală, întâlnirile organizate la nivel județean, despre cum am putea să împrumutăm din frumoasele practici pe care dumneavoastră le-ați dezvoltat în țara dumneavoastră și mai ales despre rezultatele pe care le-ați obținut cu tinerii. Reprezentând inspectoratul școlar, am pregătit un prim slide în care prezentăm lucrurile de care ne ocupăm noi cu precădere. Suntem reprezentanții ai Ministerului Educației în teritoriu și avem două mari atribuții. Una dintre ele se referă la monitorizarea unor indicatori relevanți pentru sistemul de educație, iar cea de-a doua are legătură cu ceea ce s-a spus până acum, cu faptul că trebuie să descoperim toate lucrurile care afectează eficiența sistemului educațional. Aceste lucruri trebuie să le descoperim împreună și mai ales să luptăm, să găsim soluții pentru fenomenele și disfuncțiile nedorite din viața școlii. Și m-am oprit asupra trei dintre ele. Primul se referă la copiii de la vârste foarte mici, la tineri, care au dezvoltat o dependență față de mediul virtual, dependență care a condus la modificarea comportamentului lor. În ce sens? Cred că și în România, și în Finlanda, și în oricare altă țară din lume, acești copii devin mai puțin cooperanți cu profesorii, cu familia. Acești copii ajung să aibă un limbaj cu multe excese, o ținută stridentă. Acești copii au un randament școlar scăzut și ne întrebăm de ce. Ei se alimentează zi de zi de la o sursă care le oferă, pe de o parte, informații utile, necesare. Deschid telefonul sau tableta sau calculatorul și caută informații ca să-și construiască un portofoliu primit ca temă la școală, dar alături de aceste informații valoroase, ei primesc și lucruri la care poate nu se așteaptă, dar care le trezesc curiozitatea, interesul. Limbaj, un limbaj nepotrivit, acte de agresiune explicită, comportamente decadente. Toate aceste lucruri se amestecă unele cu celelalte și, așa cum spuneam, trezesc curiozitatea copilului și îl cantonează în acest spațiu. Toți cei de aici ne lovim de această problemă, dar important este să rămânem uniți și să găsim soluții. Una din soluții, poate cea mai importantă, este aceea de a sensibiliza mediul online, reprezentanții mediului online, reprezentanții mass media, de a-i atrage în zona noastră și de a-i face să înțeleagă că sunt parteneri reali în actul de educație. O a doua problemă cu care ne confruntăm este cea ridicată de multe dintre familii. Familiile, unele dintre ele, consideră că școala este unica sursă de informare cu privire la educație, că este singura responsabilă de modelarea copiilor. În această situație ne aflăm atunci când descoperim că avem copii debusolați, copii care nu primesc
suport afectiv în familie, copii nesupravegheați, copii care nu-și cunosc potențialul, copii care nu sunt sprijiniți în descoperirea și depășirea limitelor lor. Ca și în cazul anterior, și noi și colegii noștri din școli încercăm să găsim soluții, pentru că asta este reacția corectă, să cauți soluții atunci când te lovești de niște lucruri care te afectează. Soluția este dialogul neîncetat, neîntrerupt cu părinții copiilor, corespondență cu familiile lor și sensibilizarea lor cu privire la rolul major pe care îl au în educație. Deci, profesorul trebuie să facă educație cu proprii elevi, dar să fie foarte, foarte atent și la familia din care provin aceștia. În continuare, aș vrea să prezint câteva din valorile care ne însuflețesc pe noi, dascălii din România, pașii pe care îi urmăm atunci când vrem să facem din școală, așa cum se spunea aici, un loc prietenos. Primul dintre ei se referă la pledoaria necontenită pentru educație pe care trebuie să o facem. Cel de-al doilea pas îl reprezintă obligația noastră de a atrage pe acești copii, pe acești tineri, în ringul întrebărilor incomode. Și o să explic în continuare lucrul acesta. Și cel de-al treilea pas, coeziune socială în jurul ideii de educație. Frământarea noastră într-o relaționare continuă cu toți partenerii care participă la actul educațional, din interiorul și din afara școlii. Pledoaria este adresată dascălilor din toate timpurile, este adresată elevilor și începe cu întrebarea: educația este idealul omului care își dorește să evolueze sau idealul omului care își dorește doar puterea? De aceea am și pus melodia de început, da? Care să aibă o forță de sugestie asupra mesajului pe care vrem să-l transmitem. De-a lungul timpului, educația a reprezentat o scară pe care se putea ajunge într-un loc înalt, în plan social și în plan spiritual. Ajuns în această ipostază elevată, omul educat a reușit să vadă problemele vieții dintr-o perspectivă mult mai cuprinzătoare, a găsit soluții mult mai repede pentru neajunsurile întâmpinate, a devenit respectat și îndrăgit de cei din jur, a devenit necesar și uneori de neînlocuit. Educația ne conduce, deci, la putere. Educația este o putere, dar o putere pozitivă. Cea de-a doua etapă, atragerea în ringul întrebărilor incomode. Trebuie să obișnuim pe tinerii noștri să își pună niște întrebări care să le trezească anumite resorturi interioare. Sunt o persoană evoluată? Treptele scării numită educație există în noi. Punctul de plecare este dezvoltarea interioară. Aceasta pornește din sinele fiecăruia, este o inițiativă personală. O altă întrebare: care sunt slăbiciunile mele? Capacitatea de introspecție este o cale de sondare a propriilor idealuri, dar și o evaluare sinceră a posibilităților și a limitelor personale. Limitele mele sunt evidente, dar cum aș putea să le depășesc? Merită să renunț la lucrurile care îmi plac? Ne izbim cu toții de o reacție de refuz a multora dintre elevi de a se supune exigențelor școlii. Știm foarte bine. Și această reacție se manifestă în mai multe feluri. Educația înseamnă acceptarea exigențelor, înseamnă o renunțare permanentă la starea de confort.
Confortul este tentant, ne atrage în zona inacțiunii, a relaxării intelectului și a voinței interioare. Angajamentul permanent în sarcini care trebuie duse la capăt, cultivarea limbajului, adecvarea ținutei, a atitudinii la mediul în care te afli, reprezintă constrângeri, adică acele exigențe ale educației. Ce trebuie să, aici intervenim noi, ce trebuie să aducem în sprijinul pledoariei noastre? Constrângerile există, dar sunt temporare. Rezultatul final te eliberează, căci tu, omul educat, te ridici din zona acestora, în zona în care poți lua decizii care servesc interesului colectiv, poți pleda pentru valorile morale, poți înfăptui acte de dreptate socială, poți salva mediul natural, care ne-a fost dăruit de la începuturi tuturor generațiilor, poți oferi ritm și sens obiectivelor prioritare ale colectivității din care provii. Discernământul. Ce înseamnă? Poate că ar trebui de mici să înțeleagă ce înseamnă a avea discernământ. Și aici am prezentat un proverb valabil ieri, astăzi și mâine și mereu. Adevărul așteaptă întotdeauna, chiar și în tăcere, să fie descoperit. Judecățile de valoare sunt cele care au suport adevărul. Omul educat este cel care caută adevărul cu dorința necontenită de a-l găsi, de a-l accepta cu orice preț, de a se identifica cu el, oricare ar fi poziția sa în plan social și profesional. Iată că noi, dascălii, ne aflăm în fața unei misiuni, în fața unei teme uriașe, și noi avem teme dificile, în fața cărora rămânem singuri. Și această misiune se referă la recuperarea acelor copii care vin la școală, dar care nu reușesc, așa cum ne-am dorit, să-și atingă performanțele la care ne așteptăm, acești copii care se desprind fizic sau mental din spațiul educației, acești copii cu care luptăm din greu. La un moment dat, de ce este important să-i recuperăm, să-i reintegrăm, ei pot deveni cazuri sociale. Deci, misiunea noastră nu se referă numai la a transmite lucruri interesante celor interesați, dar și la a recupera această categorie de tineri care, la un moment dat, pot crea probleme deosebite în societate. Cum rezolvăm această problemă? În primul rând, prin exemplul personal, prin coerența mesajelor noastre, prin cultivarea simțului practic, prin dezvoltarea unei atitudini pozitive. De asemenea, printr-un dialog permanent cu partenerii noștri în actul de educație și mai ales cu dezvoltarea capacității de reacție la provocările mediului. În școală, că se dorește sau că nu se dorește, intră permanent informații. În școală intră copii care provin din familii cu o stare precară, cu o stare economică precară. În școală există tendințe de discriminare și de segregare. Concluziile finale sunt că educația reprezintă un ideal personal, dar educația reprezintă și un ideal colectiv. Educația este o navă uriașă pe care ne o construim noi singuri, o navă care ne conduce către un orizont, care ne ridică pe toți și pe fiecare în planul prosperității materiale și al armoniei sociale. Vă mulțumesc!